în situația în care rușii se decid să cucerească, așa, eu vorbesc ca un scenariu, să cucerească Republica Moldova, nu doar prin partidele proruse, dar și militar, să vină cu armata lor aici pe teritoriul Republicii Moldova. Armata din Transnistria? Da. Republica Moldova este gata pregătită să respingă apere. orice atac din Transnistria, are capacitatea necesară. Eu nu cred că va exista vreun atac din partea transnistriană spre noi, deoarece mai mult de jumătate din personalul militar de acolo sunt persoane civile angajate. Doar 30% sunt veniți din Rusia, militari profesioniști. Restul sunt personal tehnic, jumătate din ei, restul sunt ofițeri care au localnici, care vin dimineața la serviciu militar și apără patria și seara se întorc acasă și mulg vaca și prășesc grădina.